Suntem egali și liberi! Suntem egali și liberi! Sorbonel învață legea! Sorbonel învață legea! Sorbonel învață legea! Dar cui trebuie să damele cu pălării? Lasă-le și că trebuie și ele să protesteze. Și fără pălării poți să trăiești. Da. Acasă lasă-le cu pălării, dar în stradă și iese. Protestez, deci există! În momentul când pretinzi că cineva nu are dreptul, nu are dreptul, înseamnă că automat îți semnezi ție lipsa de drept. Automat admiți ideea că și ție poți fi limitat. Nu știu de ce oamenii ăștia permanent se pretind în afara pericolului ăsta. Uite presa, în loc să raporteze, dar presa scătăiește. Ea are comandă de altceva, domnule. Sorbonel învață legea! Drepturile omului sunt pentru toți oamenii! Nu mai limitați libertatea de întrunire și de exprimare! Toate nu discrimina!